Accident rutier grav pe centura ocolitoare a municipiului Drobeta Turnu Severin. În urma accidentului au rezultat 3 victime, dintre care o persoană a fost declarată decedată. Astăzi, pe centura ocolitoare a Severinului, 3 echipaje de pompieri din cadrul detașamentului Drobeta Turnu Severin au intervenit la un accident rutier. În urma accidentului, în care au fost implicate o autoutilitară, un autoturism și un autotren, au rezultat 3 victime. Din nefericire, una din victime a fost declarată decedată. Pompierii au asigurat și măsurile de apărare împotriva incendiilor la locul evenimentului.